pește are o concentrație mare de acid graș omega-3 natural și de vitamina D. Pentru copii, uleiul de pește și peștișorii Möllers asigură creșterea sănătoasă, dezvoltarea inteligenței și susțin imunitatea. Pentru adulți, capsulele țin sănătatea tuturor generațiilor. Acesta este un supliment alimentar. Citiți cu atenție prospectul. Se spune că Rarăul este locul unde Dumnezeu vine în vacanță. Se spune că este locul de unde Dumnezeu a dat drumul din palme primilor oameni. Rarăul este considerat de noi Olimpul nostru, locul unde umblă Domnul în haine de lână. Să vină cu Voicu și cu aici în fița la Paște. O ediție Voicu filmat de Rarău. Astăzi, într-o ediție de excepție, Voicu, la Antena 3 CNN. Nici dansul la mare nu mai cerau, dar astăzi este probabil. Antena 3 CNN, pe 3 FM. Nicio legătură cu ceea ce a fost inițial. Ceea ce a fost înainte este doar un apel la istorie. Atât și nimic mai mult. E pentru prima oară când mă bucur foarte tare că am văzut oamenii părinți. Oare, tată, mă uit în ochii copiilor mei, este istorie. Bravo!